Un bărbat din București a fost răpit în plină zi, chiar din complexul rezidențial în care locuiește. Necunoscuții l-ar fi urcat cu forța într-o dubă, l-au bătut, iar la scurt timp a fost abandonat pe o stradă din apropiere. Cu mai multe detalii vine colega mea Alexandra Cosman. Alexandra, bună seara, te ascultăm! Bun găsit! Totul s-ar fi petrecut chiar în parcarea complexului în care bărbatul de 33 de ani locuiește. El a fost luat pe sus de niște indivizi, după care a fost băgat în dubă și au fugit. Însă tot evenimentul a fost surprins chiar de paznicul complexului, care a reușit să sune la poliție abia după ce duba a plecat. La scurt timp, bărbatul a fost scos din mașină și bătut cu bestialitate. Iar mai bine, după 2 ore, agenții au reușit să-l găsească pe bărbat și să-l transporte de urgență la spitalul Elias din capitală. Însă nicio urmă de agresori în apropiere de locul în care a fost găsit bărbatul, ascunsă după niște clădiri, se afla doar duba abandonată. Polițiștii au deschis acum o anchetă și încearcă să afle cine au fost agresorii. Deocamdată acestea au fost informațiile. La revedere! Alexandra, îți mulțumesc! Cluburile de pe litoral nu au dus lipsă de clienți nici noaptea trecută. Petrecăreții au ignorat vremea mohorâtă și bălțile formate în multe stațiuni. Între timp, la festivalul organizat în Mamaia crește bilanțul celor prinși cu droguri. 40 de tineri au ajuns până acum la poliție. Abia începe distracție, să vedem mai peste vreo oră, două, care treaba. Merge în cluburi la rând, poate găsi ceva mai bun. Uite ce găsim. V-ați propus să dansați și să vă distrați până dimineața. Bineînțeles, de asta vin la mare. Până la distracția mult visată, petrecăreții au avut de trecut mai multe hopuri. A plouat aproape fără oprire în nordul litoralului, iar canalizările din Mamaia n-au făcut față. Bălțile au ocupat mare parte din trotoare și chiar din parcările cluburilor, așa că fiecare s-a descurcat cum a putut. Încercăm. Dacă sistemul de canalizare e performant, asta e. Veți reuși? Facem pasul mare. Hai să vedem. Hai. Să ne spui dacă te-ai uitat la picioare. Am reușit. Reușit să treceți această băltoacă? Nu prea. Destul de greu. Dacă am zburat. Da. Faceți curaj? Da, ocolim puțin printre mașini. Mi se pare că e o asemănare foarte mare între Mamaia și Dubai, dar doar pe partea negativă. Mai avem mult până acolo. Ne apropiem doar la ce înseamnă canalizare, sistemul ăsta canalizare, care e sub orice ridică. Însă efortul a meritat. Muzica a răsunat toată noaptea, iar cerul a fost luminat de artificii. Cum vara pare departe dacă analizăm cele 12 grade din termometre și ținutele au fost alese cu grijă. Da. Jachetă groasă și bogani? Da, pentru că e frig. Cum a fost atmosfera? Foarte frumos. Foarte frumos. Ați dansat, vă încălziți? Da, da, da. În vama veche, turiștii au avut parte de concerte cu trupe rock și folk. A fost mohorâtă și în sudul litoralului, dar distracția a continuat chiar și în aceste condiții. N-am fost seara trecută, dar în seara asta mă simt foarte bine. Este foarte frumos, nu e cum așteptam eu. Oamenii legii au vrut să demonstreze că de sărbători sunt la muncă, așa că pe mai multe șosele de pe litoral au fost organizate filtre. Ați mai suflat? Trageți aer în piept, suflați continuu 6-7 secunde. Nu, nu, ne zbura pe el. Zbura? Da. Mai, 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 mai. Da. Da. Să luați muștiu, o să rămâne la dumneavoastră. Da, da. Ați pus gura pe el. Zero. Polițiștii de la rutieră încearcă să facă uitată tragedia din stațiunea 2 Mai și pun în scenă astfel de operațiuni de ochii lumii. Seara trecută, un singur șofer a ieșit pozitiv la drug test, dar pentru a confirma prezența substanțelor interzise, se așteaptă rezultatul analizelor medicale. În schimb, jandarmii au prins mai mulți tineri care încercau să intre la festivalul Sun Waves din Mamaia cu substanțe interzise, cannabis, cristal sau alte droguri. Turiștii care n-au mers la mare pentru cluburi și concerte au avut de ales plimbări pe plajă în haine mai groase sau distracție la piscinele acoperite. Vremea a înclinat balanța. Hotelurile cu servicii spa nu mai au locuri libere în această perioadă.
Pe plajele private de pe litoral au fost organizate târguri și evenimente pentru a nu sta doar la mâna soarelui, cam scump la vedere. Mai multă, Nina? Am 2 ani. Am 2 ani. Sincer, e cea mai frumoasă plajă de la noi, totul e super ok, relaxant. Din fericire, astăzi nu a mai plouat ca în ultimele zile. După 2 zile mohorâte cu ploi și vânt, soarele și-a făcut simțită prezența pe cer. În atmosferă sunt 19 grade Celsius, marea este liniștită, însă apa nu este foarte caldă, are în jur de 15 grade. Am ieșit la o plimbare și ne-am bucurat de o atmosferă foarte plăcută. Și mai plăcută a fost atmosfera în hotelurile cu piscină interioară. Ne mutăm la Eforie Nord. Formidabil! Ne place foarte tare! Profităm de faptul că avem liber în perioada aceasta. Ați venit la saună? Da, bineînțeles. Nu puteam să ratăm tocmai sauna. Vremea vă ajută, nu vă ajută? E după suflet, și bună și rea. Serviciile spa atrag tot mai mulți turiști. Ne bucurăm de un grad de ocupare de 100%. Pachetele au pornit de la o tarifare pe noapte cu all inclusiv de 850 de lei. Am pregătit și muzică live, spectacol în toată regula, mâncăruri alese și zona de spa care este super căutată pentru hotelul nostru. Turiștii care au ales serviciile all inclusiv își încheie sejurul la începutul săptămânii viitoare. Vinerea Mare a fost presărată cu ore în șir la cozi interminabile. Cei care au lăsat cumpărăturile pe ultima sută de metri au avut de îndurat timpii mari de așteptare la măcelării, brutării sau în supermarketuri. Cu toate că prețurile sunt mai mari față de anul trecut, cu aproape 20%, mulți au plecat acasă cu sacoșele pline. Măcelăriile au fost punctul fierbinte al acestei zile. Oamenii au stat 10 de minute la coadă ca să cumpere bunătăți pentru masa de Paște. Ca de obicei, cei care au lăsat pregătirile pe ultima sută de metri au avut nevoie de mai multă răbdare. Ați venit de mult? Stați de mult la coadă? Am venit de 20 de minute. Deocamdată. Și cât credeți că mai aveți de așteptat? Probabil că încă jumătate de oră, cam așa. Da. V-ați înarmat cu răbdare încă de acasă? Bineînțeles, răbdare multă. Că nu doar aici facem cumpărături. Odată ce au ajuns în față, oamenii au cumpărat de toate. Carne, șuncă, șorici, toate nebunile de Paște. Vinerea Mare ziua cozii? Normal ar trebui să fie ziua bisericilor. Eu sunt puțin cam cu biserica, dar pe ultima 100 de metri facem curățenie, facem piață. Nu mai știu ce acum am adus. Așa multe ați luat? Da. Nici, da. Ceapă. Da, s-au dublat și de 10 ori tuburile la rubii de produs, cum ar fi micii, cum ar fi cuciunile, cum ar fi carnea de verbecuț, doar la măcelăria aceasta undeva la 2.000 de clienți, iar în total sperăm să sărim de 10.000 de clienți. Cum de pe masa de Paște nu poate lipsi cozonacul, turul cozilor a continuat la brutării. Cei care nu au vrut să-și mai bată capul cu frământatul acasă au fost nevoiți să aștepte mai bine de o oră la coadă pentru cozonacii aburinzi. Doi cozonaci vreau, da? Să iau, da. Și cât a stat la coadă? Pe cam o oră jumate. O oră jumate? Da. De ce e așa mult? Păi, o oră durează până se coadă. S-a fața noastră. Cum, dar nu? Am avut norocul de chiar în față să ni se termină. Nu te pui. Dorința. Da. Ne aducem de epoca. Să apărăm cu amintiri. Având în vedere că așteptarea e un pic mai comodă decât să mă apuc să frământ. Da. Am ales. Sper să fac 200. Sper da. Se așteaptă mult la coadă? Păi o oră durează până la 40 de cozonaci. 70 de lei bucata, în kilogram 200. Iar periplul cumpărăturilor s-a încheiat pentru mulți la supermarket, unde s-au lovit de alte cozi și de aglomerație infernală. În medie 2 ore au petrecut astăzi oamenii în supermarketuri pentru a cumpăra ce mai era nevoie pe ultima 100 de metri, la care se mai adaugă și timpul de așteptare la casele de marcat, care ajunge la câteva 10 de minute. Cât timp ați pierdut în supermarket azi, că văd că e foarte aglomerat? Probabil că 2 ore. Ce ne lipsa în casă? Băutură. Ceva dulce. Am luat pastram, am luat de astea, am luat de toate, bărbagajul plin. Cei care mai au câteva produse pe listă pe care nu le-au cumpărat, trebuie să știe că mâine magazinele vor avea program scurt, care se încheie în intervalul 18-19. Iepurașul ne lasă fără bani în buzunare, darurile pentru cei dragi în preajma sărbătorilor au devenit deja un obicei pentru mulți români care nici nu se mai uită la bani atunci când pregătesc surprizele. Nu-și limitează bugetul, iar de la micile atenții de Paște până la plasele pline de cadouri, ajung să plătească sute de lei.
Pe ultima sută de metri, oamenii au luat cu asalt magazinele și au pregătit darurile iepurașului. Pentru cel mic, pentru băiețel, am luat ce-i place lui, jucării, pentru părinți, pentru bunici, tot ceva decorativ. Pentru băiatul meu am cumpărat niște hăinuțe. Hanorac. E destul de bogat anul acesta. Da, da, da. Un hanorac, niște tricouri. Nu s-au uitat la bani nici cei care au vrut să facă niște cadouri după stilul propriu. Să-ți facem niște coșulețe frumoase cu niște ușoare, niște puișori, ceva drăguț să pui, nu sub brad, dar sub televizor. Pun ușoarele, apoi o să pun morcovei și acest semi-iepuraș și am mai luat niște iepurași micuți pe care îi mai pun din loc în loc, un cuib cu un puișor, să fie toate simbolurile de Paște într-un loc. Iar pe lângă surprizele pentru cei dragi, trimiși iepurașului și-au cumpărat și lor câte ceva. A venit iepurașul cu o pereche interesantă de pantaloni. De la mine pentru mine, da? Că am vrut să-mi fac un cadou singur. Cert este că darurile sunt pregătite pentru toată lumea. O spun chiar bunicii care își așteaptă copiii și nepoții cu surprizele pregătite. Pentru doi băieți mărișori, pentru birou, pentru mama lor, un iepurile. Aici am încă o chestie pentru domnișorică. Și pe aici iarăși pentru alții. Doar două zile îi mai despar pe curioși de darurile mult așteptate. Pe lângă haine și decorațiuni, iepurașul este așteptat și cu pungile de bunătăți. S-a dat startul vacanței de Paște, iar tradiționala aglomerație nu a lipsit nici anul acesta. Miile de turiști care au decis să meargă pe Valea Prahovei sau în Brașov au stat cu orele în coloană încă de dimineață. Mult mai norocoși au fost cei care au ales trenul pentru că au ajuns la destinație nesperat de repede. În hoteluri și pensiuni, oaspeții au fost întâmpinați cu bucate delicioase. O mare de mașini a acoperit ambele sensuri de mers ale drumului național 1 în centrul stațiunii Bușteni. Inclusiv sensul de mers către București a fost tixit de mașini, dar cel mai mult au fost nevoiți să aștepte în trafic turiștii care au venit la munte în vacanța de Paște. Din Ilfov, Nuci. Mergeți în vacanță? Da, la Bușteni aici. Cum e drumul? Belea de tot. De ce? Am făcut 4 ore de acasă, din Ilfov. În mod normal, în cât timp îl făceați? Vreo 2 ore, cred. E foarte aglomerat. Foarte, foarte, da. Mergeți în vacanță? Da. Cât ați făcut pe drum? 3 ore. Unde trebuie să ajungeți? Aici, în Bușteni. Deci imediat ajungeți la destinație. Da, da, sunteți mai avem norocoși. Da, da, mai avem 2 km. Cât credeți că o să faceți până ajungeți? Vreo 25 minute. Mult mai relaxat au circulat turiștii care au ales călătoria cu trenul. Alin și Daniela, de exemplu, au parcurs drumul dintre București și Bușteni în jumătate de timp față de cât ar dura dacă alegeau mașina. Trenul e chiar o variantă bună. Și mai ieftină? Și mai ieftină, bineînțeles, suntem și studenți. Am înțeles. Și atunci beneficiem de reducere. Deci a picat la fix. Da. Cât ați plătit pe bilete, mai știți? 5 lei un bilet. Da. Am venit să-mi petrec vacanța și sărbătorile cu prietenii. Uh-huh. Gașcă mare? Nu mare, dar suficientă. Am lăsat mașina în București că e foarte aglomerat. În primul facem la 2-3 ore. Am făcut cu trenul o oră jumate, sper ok, n-a avut întârziere. Ce planuri aveți? Plecăm pe la Brașov, mâine, duminică în grătar și luni de relaxare așa. Pentru ca turiștii să mai uite de coșmarul din trafic, administratorii unităților i-au așteptat cu tot ce au avut mai bun. La acest hotel de 4 stele din Azuga s-au pregătit numai cu bunătăți tradiționale. Conform tradiției, ne așteptăm turiștii cu pâine cu sare, da? Pâine de casă făcută de noi, o palincă de casă, o afinată. Am pus și un pic de drob, niște ouă roșii, ca să simțim atmosfera apropierii Paștelui. Urmează câteva zile cu petreceri, ateliere creative pentru copii, dar și multă relaxare la piscină, jacuzzi și saunele de la zona de spa. În prima zi de Paște avem prânzul festiv cu formație live și multe surprize, vânătoare de ouă. Hotelul este ocupat în proporție de 100%. Cât a costat pachetul pentru toate? 3600 de lei camera dublă. Nu toate camerele din pensiuni și hoteluri au fost rezervate, așa că cei care nu și-au făcut planuri încă mai pot găsi locuri libere. Gradul de ocupare pe Valea Prahovei, dar și în stațiunile din Brașov, depășește 70%. Vinerea Mare are o însemnătate specială în mănăstirile din țară. Pe lângă slujbele specifice, astăzi a fost forfotă mare și în bucătării. La un așezământ de măicuțe din vestul țării au fost înroșit 1000 de ouă. Au întins o mână de ajutor și voluntari, inclusiv tineri, care de mici au fost obișnuiți cu această tradiție. Munca lor va ajunge la credincioși și nevoiași după slujba de înviere. Să te fericim pe tine, născătoare.
Suntem în bucătăria Mănăstirii Timișeni-Șagla, aproximativ 15 km de Timișoara. De cel puțin 70 de ani, ouăle sunt înroșite aici în Vinerea Mare. Nici vorba de vopsea din comerț sau alte chimicale, totul se face în mod tradițional. Câte un sac de seapă, goj, la ouăle de 50. Și punem apă și le ferbești. Fiecare ou este spălat cu grijă. Operațiunea este migăloasă, dar e făcută cu sufletul deschis. Le spălăm și le punem câte 30 într-un tifon și le dăm la maica să le vopsească cu coș de ceapă. Câte 30 puse și... Da, și le ferb 8 minute, 10 minute. Sarcinile în bucătăria mănăstirii sunt clar împărțite pentru ca cele 1000 de ouă să fie înroșite cât mai repede. Le punem în cârpa cu ulei, le ungem bine și le punem în cofrag pentru etapa următoare. Semnificația ouălor roșii este legată de răstignirea Mântuitorului și de sângele vărsat pentru izbăvirea oamenilor. Această tradiție se păstrează de 2000 de ani, de când a fost răstignit Iisus Hristos. La noi în mănăstire și ca și în toate casele credincioșilor se păstrează această tradiție. Între timp, din curte se aude toaca. O mână de ajutor dau mereu și voluntarii. Sofia vine la mănăstire din an în an alături de tatăl și fratele ei. Sofia cele spate le puneam acolo în cratița aceea și cele care sunt întregi le facem cu ulei. Le dau ouăle cu ulei. Și e greu, ușor, cum e? E ușor. O ajuți pe maica? Da. Și e prima dată sau ai mai venit? Am mai venit de multe ori. Venim de 6-7 ani în fiecare an, de Paști, de Hram. Și ajutăm cum putem. Avem casa în apropiere, aici lângă mănăstire, nu departe, și ne-am cunoscut cu măicuțele când erau copiii mici, veneau să joace pe aici. Munca lor va ajunge la credincioșii, mai ales la cei nevoiași. Mănăstirea Șaga a fost înființată în anul 1944. Deserturile cu fistic și zmeură vor fi vedetele mesei de Paște anul acesta. Tot mai mulți clienți înlocuiesc pasca și cozonacul cu prăjituri în combinații inedite. Iar pofticioșii au de unde alege. În laboratorul Ștefaniei din Cluj-Napoca este deja forfotă mare. Tânăra pregătește deserturi franțuzești și nu numai, iar comenzile sunt multe și anul acesta. O să umplem și niște, adică o să decorăm mai degrabă niște brownie și cred că cireașa de pe tort ar fi șurile umplute cu cremă de fistic și cu inserție de zmeură. Cam asta se cere acum de Paște? Da, astea sunt... Anul ăsta am decis să facem un pachet mai deosebit, am introdus niște sortimente noi, deci ați venit la fix. Aici facem macarons cu umplutură de fructul pasiunii, pentru că este o aromă foarte exotică și este cerută de către clienți. Clienții Ștefaniei vor deserturi speciale pentru masa de Paște, așa că tânăra a gândit inclusiv rețete noi. Aici am pregătit șucracla de cacao cu inserție de zmeură și cu ganaș de fistic. În pachet mai avem și brioșa de vanilie cu ganaș de vanilie bătut, tot așa cu inserție de zmeură. Mai avem niște biscuiți de vanilie cu gem de zmeură sau de caise. Brownie, prăjitura cu morcov, nelipsită prăjitura cu morcov în perioada aceasta. Și mai avem și pachetul Gătește fin și mama, unde sunt prăjituri clasice. Preparatele internaționale sunt la mare căutare, iar clienții sunt tot mai pretențioși, spune tânăra. În ultima perioadă, oamenii cer foarte mult această combinație pe care o am și eu aici, zmeură cu fistic. Fisticul este vedeta și în altă cofetărie din Cluj-Napoca. Cel mai comandat dintre toate a fost oul de Paște cu fistic și ciocolată, chiar a fost foarte cerut, lumea chiar a venit să mă întrebe de el foarte mult. Am avut și cutia de Paște de 1,5 kg și babca întotdeauna de sărbători a fost pe primul. Clienții caută astfel de delicatese chiar dacă pot avea un preț puțin mai mare. Mai ales când vine vorba de fistic, e ceva mai nou, nu prea auzi chiar atât de des, dar în ultimul timp s-au tot scos și noi am încercat să facem mai multe deserturi cu fistic și lumea chiar cere. Cofetarii vor lucra chiar și în timpul nopții pentru a putea onora până mâine după amiază toate comenzile. Vacanța se poate petrece și altfel decât în hoteluri, cluburi sau la terase pline. Mulți oameni, inclusiv străini, aleg să meargă cu rulota și să stea în liniște în natură. Un astfel de loc este în Ținutul Buzăului, în apropiere de vulcanii noroioși.
La doar 130 de kilometri distanță de București, în rezervația naturală de la Vulcanii Noroioși, turiștii români și străini deopotrivă descoperă ingredientele unei vacanțe reușite de Paște. Printre ei se numără și un cuplu de germani care petrec un sejur de 3 săptămâni în România. Stefan și Suzan spun că au fost atrași de oamenii, frumusețile și tradițiile de aici. My neighbor makes a barbecue and asks if we go with them to make the barbecue. Yeah, I like that. Printre zecile de rulotiști veniți aici, i-am găsit și pe Dan și Mădălina. Ieșirile în natură le-au devenit un obicei și spun că nimic nu se compară cu vacanța la rulotă. Deci aici este o pasăre toată noaptea fluieră, aici în pomiște. Toată noaptea. Așa la întrebetoare stau acasă. Deci căutați să fiți în mijlocul naturii. Și până la rulotă asta cu curtul, adică nu e ceva și bine și la curt. Cuplul din București și-a făcut provizii pentru 3 zile de ședere în complexul de la poalele Vulcanilor Noroioși. Cafetieră, aragaz. Uh-huh. Deschide-mă la asta. Bun. Care este plină. Băutura. Ouăle le-am înroșit ieri. Aici este carnea, salată de beof, sărmăluțe, prânză. Vecinilor, o familie din Vrancea, au furat startul petrecerii și deja au încins grătarul. Cârlan de vreun an de zile, am zis că nu luăm ei, că sunt cam micuți, am văzut în perioada asta și am zis că cârlanul e mai încărcat, mai îmbrăcat, ca să zic așa. Păi am ieșit în natură ca să petrecem timpul cu familia și atunci am luat așa, mâncăruri mai pentru noi, mai pentru familie, cărniță, caș. Pentru turiștii aflați de Paște în complex, bucătăresele campingului de la Vulcanii Noroioși pregătesc meniuri speciale din care nu lipsesc friptura și drobul de miel. Majoritatea rulotiștilor vin și servești ciorbe. Ciorba de găină care e foarte, foarte, foarte bună, cu tăiței de casă făcuți de noi aici. Ciorbă de perișoare. Acum de Paște o să facem și ciorbă de miel. Cel puțin 60 de rulote sunt de Paște în perimetrul de la poalele Vulcanilor Noroioși. În primul rând, oamenii vin pentru aer curat și pentru socializare. Și fiecare dintre ei este atât de plăcut să-i vezi cum își pregătesc și își aranjează ei friptura lor și toate. Să și unesc mai multe familii și ies mase din astea, mese câmpenești. Turiștii care petrec mini-vacanța de Paște în județul Buzău pot vizita Vulcanii Noroioși, așezările rupestre de la Aluni și Bozioru, dar și alte obiective de pe Valea Buzăului. Florin Piersic se simte bine, vă reamintesc că a trecut printr-o intervenție chirurgicală complicată, cu probleme la inimă, dar și la unul dintre genunchi. Marele actor a fost internat săptămâna aceasta la Cluj-Napoca. Colega mea Silvia Ceh are mai multe detalii. Silvia, bine te-am găsit. Ce ai reușit să afli? Bun găsit! Potrivit unor surse, Florin Piersic a fost operat ieri la inimă. Intervenția medicală a avut un rezultat pozitiv, iar acum starea actorului este stabilă. Primește tratament medicamentos și este atent monitorizat de către medicii specialiști. În continuare, marele actor este internat la Institutul Inimii pe secția de chirurgie cardiovasculară, însă reprezentanții spitalului spun că nu pot oferi mai multe informații despre pacient fără acordul familiei. Cel mai probabil medicii au intervenit pentru tratarea infecției de la nivelul stimulatorului cardiac pe care Florin Piersic îl avea montat în corp. Acesta a fost transferat marți la Institutul Inimii de la Spitalul Militar, unde a și fost operat la genunchi. Actorul are 88 de ani și a urcat pe scenă înainte să ajungă la spital. Momentan atât de aici. La revedere! Silvia, îți mulțumesc. Nu doar sărăcia este boala care macină pensionarii României, ci și singurătatea. Statisticile arată că 450.000 de bătrâni nu mai au rude în preajmă și trăiesc între patru pereți uitați de restul lumii. Cel mai greu este de sărbători, când singurătatea devine și mai apăsătoare. Să revină la vatra lor. Că cel mai bine la vatra lor. Eu nu știu cum rezistă. Eu n-aș putea. Cel mai bine acasă, la vatra strămoșească. Cu ochii în lacrimi, Constantin și Florica transmit un mesaj tinerilor care uită să mai treacă pragul părinților. Pentru soții trecuți de 70 de ani, Paștele nu vine cu multe motive de bucurie. În ziua de obicei am fost singuri. Da. Am fost de Paște. Că au venit după, că au venit înainte, au plecat, dar tot singuri am fost. Și cum a fost Paștele petrecut în doi? Cumplit. Cei doi își văd copiii rar și așteaptă acele zile ca pe o adevărată minune. Singurătatea e cea mai grea.
noroc că suntem amândoi. Ne ținem de urât unul altul. Iertați-mă. Asta e. Ca ei sunt peste 450.000 de vârstnici care își petrec sărbătorile singuri. Copiii sunt la București, noi suntem pensionari singuri, nu ne mai permite să plecăm în stațiuni. E greu fără nepoți, fără copii, că ei sunt viața noastră. Dar asta este, mergem înainte. Cu această resemnare purtată în suflet ca pe o povară, bătrânii au uitat de mult ce înseamnă fericirea. Își mai aduc aminte odată la câțiva ani când, pentru o zi sau două, casa prinde din nou culoare. Vine fata, cam o fată la Craiova și ea vine cu ginerile, nepotul e plecat în Anglia. Parcă-mi ia toate durerile de pe corp când vin acasă. Îmi pare bine când vin și plâng când pleacă. Mă sac în suflet de ei, că nu i-am văzut de un an de zile. Asta e. Iar când satele sunt depopulate, nici măcar vecinii nu mai alină singurătatea bătrânilor. Nu mai e un tineret. A plecat. Fii care-ți bătrânile. Colea nu mai e nimeni. Colo nu mai e nimeni. Colo nu mai e nimeni. Potrivit statisticilor, unul din patru vârstnici din România își petrece sfârșitul vieții în singurătate. Trăiesc departe de lumea noastră, precum sfinții, dar ne știu frământările și se roagă pentru noi în fiecare clip a vieții lor. Sunt călugării români de pe muntele Athos, care văd prin oameni și alină sufletele prin cuvintele lor pline de har. În preajma sărbătorilor, mulți dintre noi îi caută și le cer răspunsuri la întrebările care îi macină. Este perioada în care ar trebui să iertăm mai mult, o spun răspicat călugării Vlad Pimen și Teologos, care au decis să renunțe la cele lumești și să trăiască mână în mână cu Maica Domnului. În clipa în care omul este vindecat de patie, pacea este starea normală a sufletului, starea sufletului vindecat de patie. Omul să fie el, să fie stăpânul tehnologiei și nu tehnologia stăpânului. Și spune că dragostea nu cade niciodată. Ce înseamnă dragostea? Nici aici pe pământ, nici în veșnicie. Când vine chemarea aceea, e ca un foc. Lași totul, nu te mai trazează nimic. Și acum rămân aceste atei. Nădejdea, credința și dragoste, iar mai mare decât toate este dragoste. Mână în mână cu Maica Domnului. Așa trăiesc oamenii care au renunțat la ei ca să fie mai aproape de sfinți. Sunt călugării de pe Athos, ale căror vorbe sunt balsam pentru sufletele celor rămași jos în lumea noastră. Sunt intermediari între noi și Dumnezeu și pentru asta îi căutăm acum mai mult ca oricând. Suntem la schitul Lacu, unde de peste 300 de ani călugării români ridică în fiecare secundă rugăciuni către cer. Prin dantela de nori se ascund chiliile în care călugării își duc viața într-un ritual vechi de mii de ani. Doi dintre grănicerii de la vama dintre mare și cer sunt părinții Pimen Vlad și Teologos. Doi stâlpi ai smereniei în grădina Maicii Domnului, suspendată aici, dintre cer și ape. Un monah nu are sentimente, nu în sensul că este un robocop, ci în sensul că trebuie să facă voia lui Dumnezeu. Nu prea analizăm, ci mai degrabă ne rugăm, pentru că problemele se rezolvă prin rugăciune și nu se rezolvă atât prin gândirea la ele. Deci nu, pentru că de obicei în lume una din marile probleme pe care oamenii le au este faptul că ei supraanalizează. Atunci, dacă nu sunt atenți la mintea lor, nasc gânduri. Da. Și atunci diavolul, care este o prezență foarte concretă, este un tip de minte malefică și foarte experimentată, îi împinge pe oamenii respectivi în tot felul de extreme. Sau în extrema frontal rea, adică omul are atacuri de panică, omul se deznădăjduiește, omul se tulbură, și extrema, așa zis, bună, care și asta este rea, un entuziasm întunecat, o exaltare, o excitare, care și asta este iarăși foarte rea. Deci omul trebuie totdeauna să fie stăpân pe sine și să aibă curățenia minții, cum spun Sfinții Părinți, și atunci, în cunoștință de cauză, în această luminare a minții, se roagă la Dumnezeu și Dumnezeu îi spune ce trebuie să facă.
E locul din care vin către noi cele mai puternice rugăciuni, sfaturi, vorbe, pilde. Totul e să avem urechi, să le auzim atunci când ne simțim pierduți. E oaza de liniște în care omul simplu venit din lumea mare se leapădă de tot ce e lumesc și își găsește aici familia, casa și sufletul. Ce Hristos și cunoașterea veșniciei și mai ales ceea ce ne oferă Ortodoxia, pentru că Ortodoxia ne oferă vindecarea de patimi. Ortodoxia este ramura medicinii, este știință medicală. În clipa în care omul este vindecat de patimi, bineînțeles în cazul nostru parțial, da? Dar comparativ cu ceea ce se întâmplă în lume, îndrăznesc să spun că monahii aghioriți sunt mult mai vindecați de patim decât cei din lume. Din cauza asta, aici este mult mai multă pace decât în lume. Pentru că pacea este starea normală a sufletului, starea sufletului vindecat de patim. Aici nu e ca la noi. Nu e loc de strâns avere, de ridicat vile. Nu e despre ce haine îmbrăcăm sau cât și ce mai mâncăm ca să fim bine și apreciați de ceilalți. E despre cum să trăiești bine cu tine și cu Dumnezeu alături mereu. La noi aici nu se mănâncă carne niciodată. Deci am putea spune un fel de post tot timpul. Dar de ce nu post... se mănâncă carne niciodată? E important. Vă întreb asta? La noi la călugări, deci din totdeauna călugări, eu căutat să fie mâncarea cât mai simplă. Și fiind mâncarea simplă, adică și trupul devine mai ușor. Și atunci așa o... părinții din vechime de multe ori trăiau numai cu pâine cu apă sau cu verdețuri, cu asta. Adică o scos din viața lor tot ce era partea asta. Ce era mort. Da, ce era mult și ce îngreuiază trupul. Și mort, mă refer, mort. Da, da. Și ce se întâmplă? De exemplu, mâncând carne, ți îngreuiază trupul, mintea. Deci nu-i mai limpede. Că mulți spuneau, a, dar eu n-aș putea o zi fără carne. Da, și spunea că zici, slăbesc, n-am putere, serios? Zic, uite-te la bou. Da. Trăiește numai cu iarbă. Și trage câte un car de ăla care nu poate să-l tragă nimic, câtă putere are. Și postul nu e doar despre mâncare sau lipsa ei. E despre renunțarea la toate lucrurile lumești, care ne fură viața, fără să știm. E despre suflet și vindecarea lui într-o lume din ce în ce mai tehnologizată, mai haotică, mai lipsită de sens, ne spun călugării. Și frate, trebuie să țineți post, foarte important asta, pentru că postul nu înseamnă post de mâncare, ci înseamnă, după cum spuneam, într-un anumit podcast, este retragerea minții din simțuri. Adică trebuie să ne extragem mintea din simțuri. Întâi de toate, cum spuneam, este simțul gustativ, da? Adică ce mănânci. Este imediat acest lucru pentru că trebuie să mănânci. Dar, fraților, să ne tragem mintea din văz. Adică să nu vedem atâtea. Să nu credem atâtea ceea ce vedem. Trebuie să știți că răul nu există. Răul este o știrbire a binelui. Fiecare zi e o rugăciune continuă pentru oameni și lume. Din zori și până în a doua zi în zori, mereu în genunchi, mereu cu gândul și cu sufletul către cer. Deci trebuie neapărat și neapărat să ne rugăm, fraților, și rugăciunea nu este, cum să zic, da, Doamne ajută pe fiul meu să ia bacul, desigur și asta, ci Doamne ajută-mă, vino în inima mea dacă existi și dă-mi un sens vieții mele. Luminează-mă! Înainte să urce aici între sfinți, au fost oameni, ca noi ceilalți, cu visuri, cu păcate, cu împliniri și dezamăgiri, până într-o zi când au simțit chemarea. Atunci au lăsat în urmă lumea noastră și au ales lumea lor, una închinată lui Dumnezeu. Pentru că a început să răsară soarele peste Sfântul Munte, să-mi spuneți, vă rog frumos, cum a răsărit noul soare pentru noul început al vieții dumneavoastră, când ați decis să fiți călugăr. Trebuie să știți că la toți cei care devin monahi există un acut sentiment de deșertăciune acestei lumi. Adică văd că această lume este o lume incapabilă să rezolve ecuația umană, este o lume căzută și atunci Dumnezeu îi scoate din lume și îi împinge înspre monahism. În spatele călugărului Teologos se ascunde un om citit, un intelectual rasat, pasionat de literatură SF, matematică, informatică, fizică și chimie. Un om care cercetează cu mintea și crede cu toată inima. Nu știu dacă era primul an în care a venit în Sfântul Munte sau al doilea an. M-am dus la slujbă, a fost foarte frumos de Crăciun, o atmosferă extraordinară. Și când am ieșit afară, mă întâmpină un părinte
și îmi zice așa oarecum răstit, dar mucalit, da, zice, s-a născut Hristos. Uit așa puțin la el și zic, eram gata să-i servesc o tiradă teologică. Da. Și el își dă seama că n-am înțeles ce a zis el. Pe care mă bate așa în piept, zice, s-a născut Hristos. Adică înăuntru meu, s-a născut Hristos. Și eu mi-am dat seama că de fapt eram foarte departe de un răspuns afirmativ la treaba asta. Și chiar dacă trăiesc departe de lume, sus, mai aproape de sfinți decât de oameni, călugării ne știu prea bine frământările noastre, neliniștile și temerile care ne țin departe de Dumnezeu. Te duci să te spovedești, o leacă să-ți curăți și tu toate greutăți, că de fapt acolo te descarci la preot, te duci și îi spui totul, plângi, râzi. Ce poți tu? Spui, părinte, uite, toate astea le-am făcut, ajută-mă. Părintele te dezleagă, să șterg toate, ți se ia greutatea care atârnă pe tine, suferința aceea, ce ai trecut tu, că el te ascultă, indiferent, ți-o muri cineva, te-o înșela cineva, ți-o făcut rău cineva, tu te duci și te descarci. După aceea, spui că ești singur. Ce se întâmplă? Atunci, în noaptea aia, să faci slujbă frumoasă. De ce să stai acasă, să-ți plângi de milă, când poți să te duci la o slujbă frumoasă? Sau eu mai recomand altfel, măi, dacă tot suferi de singurătate, acasă nu poți să te bucuri. Avem sute mii de mănăstiri, cum se zice, în țară la noi, care primesc la mănăstiri. Poți să rămâi și peste noapte. Fă bucurie cuiva și să vezi că bucuria asta se întoarce la tine. Pentru vindecarea lor și a lumii. Pentru mântuirea oamenilor care s-au pierdut pe drumul necredinței. Pentru asta se roagă în fiecare zi, în fiecare clipă. Când noi punem capul pe pernă, gândindu-le la ale noastre, ei ridică rugăciuni la cer pentru o lume întreagă. News Time se oprește aici, sunt Radu Andrei Tudor, vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți pe canal de 2, să aveți sărbători fericite! La noapte, cerul va fi mai mult senin, cu înnorări temporare în Oltenia, Muntenia, Dobrogea și în zona Carpaților meridionali și de curbură, unde izolat va ploua slab. Vântul va sufla slab și moderat, cu intensificări în sudul Banatului, rafale de 55-65 de km pe oră și temporar de peste 70 de km pe oră. Temperaturile minime se vor încadra în general între 3 și 13 grade. Mâine, regimul termic va fi caracterizat de valori mai mari decât cele normale pentru începutul lunii mai în cea mai mare parte a țării. Cerul va fi variabil, cu înnorări temporare îndeosebi spre seară în sudul țării. Pe arii restrânse va ploua în Dobrogea și Muntenia. Vântul va sufla moderat, cu intensificări în sudul Banatului, unde vor fi rafale de 55-65 de km pe oră și temporar de peste 70 de km pe oră. Temperaturile maxime se vor încadra între 16 grade pe litoral și 26 de grade în dealurile de vest. Iar acum să vedem ce se întâmplă cu vremea în fiecare zonă a țării. În Muntenia cerul va fi variabil, iar vântul va sufla slab și moderat. Se vor înregistra 22 de grade Celsius la Călăraș și 20 de grade Celsius la Pitești. În Transilvania, vremea va fi destul de caldă, dar cerul va fi mai mult înnorat. Vor fi 21 de grade Celsius la Brașov și 24 de grade Celsius la Alba Iulia. În Moldova, cerul va fi mai mult senin, iar mercurul din termometre ajunge până la 21 de grade Celsius în Piatra Neamț și 23 de grade Celsius în Focșani. În vestul țării avem parte de vreme plăcută. Vor fi și intervale cu soare, iar maximele ating 19 grade în Reșița, 25 de grade în Timișoara. În Oltenia se anunță atmosferă însorită, iar temperaturile ajung la 21 de grade în Craiova, 22 de grade în Slatina. În Dobrogea cerul va avea înnorări și se vor înregistra 18 grade Celsius la Sulina și 22 de grade Celsius la Tulcea. În capitală cerul a fost variabil, cu înnorări și ploi slabe în prima parte a zilei. Vântul a suflat moderat, cu intensificări temporare. Temperatura maximă a fost de 23 de grade. La noapte cerul va avea înnorări și în a doua parte a nopții vor fi condiții pentru ploi slabe. Vântul va sufla moderat. Temperatura minimă va fi de 12 grade. Mâine cerul va avea înnorări, iar vântul va sufla moderat, temporar cu ușoare intensificări, cu viteze la rafală de până la 45 de km pe oră. Temperatura maximă va fi de 23 de grade. La munte cerul va fi variabil, cu înnorări temporare îndeosebi spre seară și noaptea, iar pe arii restrânse în Carpații meridionali și cu totul izolat în celelalte masive, temporar va ploua. Vântul va sufla moderat.
Valorile termice nu vor avea variații semnificative față de ziua precedentă. Se vor înregistra 15 grade în Sinaia, 10 grade în Semenic.